Salut, stimați prieteni, la mine iar este masa, este ora 1:20, la noi de la ora 1 până la 2 masa, și iată iar am ieșit în parc să mă odihnesc o leac. La aer e cam cald, dar cum e și aerul curat aici, nu e ca în cabinet. Eu, de pildă, cabinetul meu n-are ferestre, ventilare, nimic, am un condiționer acolo unde dau drumul și vine aer rece și gata, dar aer nu-i. Și dacă șed 8 ore în cabinet, mă doare capul. Și iată, de vreo câteva ori deja am fost afară și în timpul mesei și parcă mi-a trecut capul. Iată, aici sunt scărări și început mai des ies afară când am timp în timpul mesei. La aer curat mă odihnesc cu leac. Și iată, mergem acolo mai departe. Este așa o bucată de pământ unde sunt bărdiuri acolo și am stă acolo vreo 20 minute și am să ascult așa prin internet să mai văd ceva noutăți. Iată, mergem aici. Am mai filmat eu aici. Iată că aici tot este o cărare, nu știu unde duce. Aici e soare, nu știu ce e acolo, măsuță, dar nu știu, mi-aș iată în locul ăsta, dacă găsesc undeva umăr, mă așez și am stat de vorbă. N-am fost niciodată aici. Și asta. Aici băieți au făcut o măsuță și cred că stau la taifas. Fac frigărui și ea că stau la masă, asta e bine. Și atât mergem acolo sub copacul și la unei umbră și ne odihnim. De fapt, eu am fost de multe ori aici, dar n-am stat niciodată, nu m-am venit, am făcut un cerc și plecam. Dacă văd că aici sunt scărări, duși undeva, iau scărări, undeva duși la iază, aici este, aha, este un iaz în vale acolo, se vede că la iazul și ala. Dar aici n-ai unii stabile. Să mergem aici. Să mergem aici. Să facem o plimbare pe aici, pe jos. N-a fost niciodată. Să vedem și aici. Unii duci cărare asta. Opa. Aha. Aici beton aici. Aha. Este o cărare. Uite, beton de semnat. Dar unii duci cărare. Nu înțeleg nic. Mergem vă 2 metri la vale, să vedem unde mergem. Să aud mașinile pe stradă. Iată în fața acolo, din parcul ăsta, după cum știu eu, se vede șoseaua care vine de la Rășcanovca la Ciocana. Am ușa, dacă se vadă șoseaua, vă arăt. N-am fost niciodată pe aici, dar am ușa, vedem. Noi să mergem mai la vale. Și aici se aud mașini. Aha, aici duci cărarea înapoi. E mai scurt, nu ne mai ducem noi încolo. Și aici o cărare. Tot nu știu unde duci. Încercăm. Aha. Aha, hai. Ne oprim aici. Dacă mergem pe betonul ăsta deasupra și stăm aici o leac. Dacă el deja betonul turnat aici, nu șagă. Că se facă așa, cred că era concert înainte. Dacă ne ridicăm înapoi, stăm aici. Dacă așa. Salut, stimați prieteni, bună dimineața, la mine astăzi este sâmbătă. Taman am umapcat tot. Scuzați. Și o lecuță s-a schimbat planul meu de lucru. Toți prietenii care mă urmăresc pe canalul meu abonați, eu permanent spun că
două zile eu stau acasă, eu sunt, mă numesc Ion, lucrez încă, nicătâncă în vârstă, și lucrez 5 zile în săptămână, adică de luni până vinerea și sâmbătă, duminică stau acasă. Eu lucrez la o companie de construcții, am undeva, anul ăsta am plinit peste 15 ani în calitate de administrator. Și multe ori povestesc despre lucrul meu, dar acum n-am să povestesc despre lucru, dar vreau să spun despre lucrările pe acasă. Planul meu de săptămâna trecută a fost așa, că astăzi la mine să vină o doamnă care mi-a făcut reparația, iată aici în camera asta, o doamnă care lucrează cu mine într același colectiv, în construcții. Ea a lucrat mult timp aici la mine, mi-a făcut reparații și mi-a promis că vine pe coridor să-mi vopsească pereții. Asta un lucru așa, numai cu vopsirea. Și iată acum a sunat, ea a spus că nu poate să vie pentru că astăzi este o sărbătoare religioasă. Nu, femeie credincioasă, eu n-am ce face, e părerea ei, are tot dreptul. Ea spune că de sărbători religioase ea nu lucrează. Și eu trebuia să mă duc acum la magazin, să cumpăr o cutie de vopseală albă pentru pereți, pentru că aceea din cameră am terminat-o. Și îi sun acum jumătate de oră în urmă, ei trebuia să vie undeva la ora 8, acum este ora 9, ea spune că nu vine din piscina că e sărbătoare și planul meu s-a stricat o lecuță, dar nu e nimic, adică a să vie sâmbătă viitoare. Mai așteptăm o sâmbătă. Și așa că planul meu este de astăzi așa. Eu acum m-am îmbrăcat, vedeți, în haine bune, plec până la magazin, să cumpăr oricum cutie de vopseală. Pe urmă eu mă duc la magazinele noastre din centru, în localitatea mea. Avem supermarket, încă aici liniela, și mă duc să mai cumpăr niște mâncare, producte alimentare, vopseală, și vin acasă și mă apuc de lucru, ca de obicei, sâmbătă, eu totdeauna fac lucrări pe acasă. Adică planul meu este așa, că să vopsesc ușa asta care iată aici, albă, am vopsit-o, săptămâna trecută, odată, cu vopseală, era ca finie, am vopsit-o albă și nu s-a stupat bine, am dat-o cu grunt, pe urmă am vopsit-o cu alb, ați văzut video trecut, și nu s-a stupat bine, are pete. Și acum am cumpărat săptămâna asta încă o cutie de vopseală și am hotărât să o mai vopsesc încă o dată, adică două ori. Pentru că era culoarea cu totul diferită și de atâta. Ușor i-am dat sau de două ori deja, văd că sunt frumos, am ușor vă arăt. Și iată, plecăm la magazin să vedem ce mai cumpărăm. Urmăriți că asta este tot, am să fac lucrări și am să vă arăt câteva secvențe ce lucrări mai fac eu pe casă. Iată, uitați, ușor eu am vopsit și foarte bine s-a primit. Ia uitați-vă. Sunt albe. Ia uitați-vă. Pentru că am dat de două ori. Ia că așa este de jos, tot l-am vopsit, el a fost ca finiu, roșu, și tot e frumos, pentru că e două ori. Dar ia că ușa, păreri de rău, nu s-a stupat. Acum și vă arăt cum arată afară. Iată, stimați prieteni, eu numai și am venit de la magazin și am găsit niște vopseală care se numește Snejana. Unde scrie aici vopsea, super albă, interior. Și prețul, ia că uitați-vă cât costă, 206 lei. Ne-am trebuit pereț să-i dau pe două ori. Și sper să ne ajungă și încă să rămâie. Iată așa e situația. Dar asta să fie sâmbătă viitoare, când a venit meșterea. Pădăm tot. Ia că așa, și am uși vă arăt ce am cumpărat eu de... Am uși vă spun. Fiați, stimați prieteni, vreau să vă demonstrez și eu odată ce mâncare am cumpărat eu azi și cât am dat în bani. Pe cei care interesează, cam cât costă mâncarea la noi. Iată, am luat jumătate de kil de carne. Văd că scrie aici 61,60. Am dat pe jumătate de kil. Am luat, iată așa,
Овсяная каша. Eu mănânc dimineața, în zi de lucru. Undeva 5 lei și ceva costă un pachet. Am luat 4 pachete. Овсяная каша, 2 din cumeri și 2 cu prune. Pierj. Și am luat un pachet de unt, ultra. Am luat o bucățică de cârnaț. Cum se numește el? Fileti, fileti. Și o pâine și o varză. Și vopseala, dar v-am arătat. Și atâta muș vă arăt cât am dat eu pe asta. Astăzi. Iată, stimați prieteni, am început a vopsi ușa a doilea oară. După cum am zis, săptămâna trecută, sâmbătă, am dat-o cu grunt. După ce s-a uscat, am vopsit-o odată și am lăsat-o săptămână sus ușii. Și când mă uit, nu s-a astupat bine, pentru că ea a fost ca finie de culoare foarte deosebită. De... Și iată, acum am cumpărat altă vopseală. Tot albă și am dat-o doilea oară. Și după cum văd eu cu ochii mei nu prea bine, îmi pare mie că s-a stupat tot și e foarte bine. Abia am dat-o pe o parte. Am ușa întorc în partea și ea, dar trebuie să usuși o lecuță și îi dăm și a doua parte. Urmăriți, stimați prieteni. Iată, stimați prieteni, după cum vă arăt, ușa am vopsit-o din două părți și iată cum arată, dar o lăsăm să usuși și am să vedem mai pe urmă. Până când, după cum scrie întrânsă, îmi pare cu 8 ore să îi se recomandă să usuși. Am ușa mai citesc o dată, dar oricum azi nu o pun la loc, am să o lăs undeva două zile. Undeva. Azi e sâmbătă, mâine, duminică, după masă, cred că s-a uscat mai bine, să nu murdăresc pireță și așa mai departe. Și iată așa, i-am scos lăcata, ca să nu murdăresc mânerile, că data trecută am murdărit foarte tare și cam nu prea mi-a plăcut. Și așteptăm să usuci, ne ocupăm cu altceva, urmăriți! Iată, stimați prieteni, cum am spus mai înainte, ușa am vopsit-o, azi este a doua zi și iată, uitați, eu am instalat-o, cum arată ușa vopsită de două ori, care a fost o culoare ca finiei. Parcă îmi pare că e binișor. Și iată din partea asta la fel. Iacă așa arată ușa din două părți. Ușă veche, foarte veche și vopsită din cafenie alb. Iarușca, ce faci?
Iată, stimați prieteni, eu am rămas singur acasă, fiica mea a plecat la oraș cu jinerile și m-am apucat de mâncare. Am vopsit ușa, așa că am cumpărat niște producte și vreau să fac un capsniac cu urechi prăjit. Și urmăresc câteva secvențe cum fac eu, ca un bărbat. Ardei, dulci, chipieri, cum spunem noi moldovenii, numai decât eu pun așa ceva, îmi place. Pun morcov, chipier negru, ardei. Eu facem foarte des așa mâncare, eu multe feluri de mâncare nu pot face. Părea că am vreo 4-5 feluri, mă pricep și fac și aici. Multe lucruri nu le pot face pentru că soția la mine știe tare bine face mâncare și de atâta eu mâncare soția, dar câteodată fac și eu, mai rar, așa, duminica, sâmbătă sau cumpăr ceva din magazin gata făcut, salam sau altceva și mănânc eu, conservă câteodată, cartofi prăjit mai fac câteodată și eu fac, ultimul timp îmi place să fac în rolă. Prima o scoatem la găini și urmă ne apucăm de lucru. Cred că asta găinul și merea nu și-a smână și-a slidă. Tot e pregătit, nu mă spunem o rolă. Rola este pornit, se aude dărdăială și îmi vede și-a să primească mâncarea mea de bărbat. Și alături, dacă vedeți, unul din prieteni șede și așteaptă și el. Cată de una, a doua pe care dor. E ca așa ea. Și punem aici. Oi, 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 ia ca așa. Așa ia. O. Și o lăsăm cât am pus eu. Salut, stimați prieteni, bună dimineața. La mine, astăzi este la mine duminică, este ora 11. Și iată eu m-am pus să beau cafea. De obicei, toată lumea care mă urmărește, eu duminica mă odihnesc, toată ziua, toată săptămâna lucrez, până vinerea, sâmbătă lucrez tot, dar acasă, și iată au venit ziua când eu mă odihnesc, adică odată în săptămână eu mă odihnesc, adică atât că nu sunt chiar tânăr. Așa e stilul meu de viață și acum beau o cafea. Iată, astăzi, referitor la reparația mea, care permanent am vreo 6 video, mă tem, sau vreo 4 video despre reparații, eu reparația aproape am terminat-o, cum am spus ieri, ieri toată ziua am vopsit o ușă, iată acum am instalat-o, acum vă arăt, după și beau cafea, vă arăt ușa cum arată e vopsită, am lăsat-o să o uscat și astăzi am instalat-o aici la locul ei. Dar astăzi, de obicei, a venit timpul să mai facem ceva, un video despre politică, despre noutățile din lume și, din general, din Republica Moldova. Eu, ca un patriot a Republicii Moldova, permanent urmăresc noutăți și politica din Republica Moldova. Dar chestia asta eu o fac din 88, mă interesez de viața oamenilor din Republica Moldova, din tinerețe, pentru că eu am fost mulți ani politician, 25 de ani, și acum la pensie, la fel, urmăresc chestia asta. Nu activez în niciun partid, nici o organizație politică, dar urmăresc permanent politica și situația din Republica Moldova. Republica Moldova, după cum știți, la noi este foarte mică, multe noutăți nu se întâmplă, dar oricum, ceva se întâmplă. Și iată, astăzi a venit vremea să discutăm ceva. Dar chestia asta am să o facem afară, la aer curat. Ieri a plouat pe leacă.
și urmăriți mai departe.